O filă veche. Are bunica în etac, chiar lângă patul ei, un scrin cu 3 saltare. Deasupra scrinului e icoana Maicii Domnului, cu candela mereu aprinsă. Nepotul n-a văzut-o niciodată pe bunica umblând în vreun saltar. În schimb, ea singură cu mâna ei îngrijește straiul de nuc al scrinului. Îl șterge de colb, îi lustruiește încuietorile și, odată pe săptămână, îi dă luciu proaspăt, frecându-l cu o petică plină de rumeguș de miez de nucă. "Bunică, nu vrei să-ți ajut?" Nu-i răspunde. Parcă nici nu l-a auzit de acolo unde ea departe. Freacă bunica, dă și dă și dă și dă, suflând și dând, până ce-i picură fruntea. "Bunică, nu mai poți, lasă-mă și pe mine." Bunica își îndreaptă trupul, se uită la nepot, apoi la scrin, își scoate ochelarii, închide ochii și își trece dusul palmei peste față, apăsat, ca țăranii după ce au prășit în arșiță. "Ce ții mata în scrin, bunică?" Nu-i răspunde. Iar începe să-l lustruiască. După ce ai sprăvit, se așează pe marginea patului. Scrinul lucește ca o violină atunci scoasă din culcușul ei de catifea și piele de căprioară. Ar vrea parcă să cânte lemnul scrinului. Bunica potrivește mucul candelii și oftează. Bunica face pâine la bucătărie. Bunicul stă și tace. Nepotul stă și tace. Azi noapte a fost senin de ger, cu un tăiuș de lună nouă. Ferestrele au ars alb cu scântei. Au scârțâit în tăcere străvezie pașii cui pe omătul căii laptelui. Ca să nu uite soba că afară-i ger, etacul a făcut din motan nod alb la picioarele bunicului. Dar dimineața s-a înnourat. Zborul ciorilor a desfrunzit parcă o pădure de mangal, pe cer, pe brazi și pe acoperișuri. Și-a început să ningă vechi. Bunicul și nepotul se uită pe fereastră. Nu-i vânt deloc. Trece câte o cioară cu fustă neagră râșnind. E lene, somn în fiecare fulg. Bunicul își scoate verigheta de pe deget, o privește în lumină, citește inscripția, pune verigheta la loc pe deget și iar se uită la fulgi. Dar astăzi mâinile bunicului și-au pierdut liniștea lor blajină. Așteaptă ceva? Caută ceva? Doresc ceva? Bunicul nici nu citește gazeta, nici nu face o paciență ferită de amestecul bunicei, nici nu umblă la casa de fier, nici nu dezmiartă blana motanului. Bunicul e și nu e în etac la fereastra cu fulgi. Se uită și vede altceva decât ce vede nepotul. Mâinile bunicului parcă s-ar hotărâ să zboare. Se ridică pe genunchi, cad, iar se ridică. Bunicul se scoală, se duce la scrinul bunicei, care lucește castaniu, și stă ca în fața unei uși închise. "Ce-i acolo, bunicule?" "Jucăriile ei, cărțile ei, papucașii ei de lână." "Papucașii ei de lână?" Dar bunicii n-au avut decât un copil, pe tata. Nepotul își aduce aminte de nănoaia, privindu-l pe bunic, și îi se strânge altfel inima. "E o pieptănam," spune bunicul. "Avea păr dulce și mătăsos, cu maima ta drăguță." "Cine, bunicule?" "Fata noastră." "Sora tatei?" "Da, drăguță. Era mai mare decât băiețelul. Avea 9 ani. Iarna o duceam la fereastră și desena cu degetul ei căsuțe ca la țară." Mâinile bunicului piaptă năluciul lemnului mort. Nepotul, care seamănă la păr cu fata bunicilor, simte că e o oglindire a celor care nu-s. Fereastra cu ninsoarea e o filă veche din cartea îngerilor. Musca. Bunicul a țipit pe canapeaua din etac,
cu motanul la picioare și gazeta pe covor la căpătâi. Bunica l-a acoperit cu sacul cenușiu și a vrut să alunge motanul cu o pălmuță, hait, dar s-a răzgândit. Și motanul îi ține cald bunicului. Lasă-l cu coana, Elencule. Bunicul e mai palid ca de obicei. Mai alb, nu mai palid. Când doarme ziua, parcă e de argint. Și somnul bunicului e cu minte astăzi, ca și paciența lui. Nu face mișcări, nu sforăie, nu tresare. Abia îi se aude respirația. Parcă începe să apară o lumină în somnul bunicului. Bunica s-a așezat în fotoliul ei, ținând în mâini viețile sfinților. Citește cât citește și deodată stă cu ochii dincolo de carte. Parcă ascultă somnul bunicului. Iar citește, iar stă, iar ascultă. Dar deodată nu se mai aude nimic decât tăcerea. Bunica tresare și se uită cu fruntea încrețită spre canapeaua bunicului. Doarme. Doarme? E atât de alb și atât de stins că nu mai știi. Și deodată se aude bzz, o muscă. O muscă în casa bunicilor și încă în toiul iernii. Dar bunica nu ascultă decât tăcerea de icoană a bunicului. Bzz. Musca se așează chiar pe nasul bunicului, cântând din drâmba ei. Bunicul tresare. Bunica respiră cu tot pieptul. Musca zboară râzând gâdilicios și intră în urechea bunicului. Prin somn, bunicul o alungă cu un deget. Dar musca nu se lasă. E o muscă între muște. E cu vitejie muscă. Căldura sobei i-a redat temperamentul. Se afirmă, deci, pe fruntea somnului bunicului. Muscă în numele muștelor. Pecete. Bunicul se strâmbă. Deschide ochii, o vede, o aude, o urăște, se scoală, pune mâna pe gazetă, dă, nu o nimerește, îi scoate papucul, îl ridică. Las-o, Alecule, mi-i drag să o ascult. Zău, Elencule, nu te mai înțeleg, oftează bunicul, încălțând papucul cu care era să omoare o muscă. Bunica nu-i răspunde, dar surâde, ca și cum într-adevăr ar asculta o muzică. Hruba. Bunicii se coboară în sufragerie, fiindcă sufrageria e de desubt. Prin fața ferestruicilor ei trec numai picioarele celor de afară, până la genunchi, fără trup. Din antretul de din dos, până la coridorul sufrageriei, pornește o scară cu balustradă de fier, care cotește răsucindu-se. Plafonul e boltit. Zidul gros. Treptele scârțâia vechi. Vorba răsună cavernos, pândită de ecouri. Și scara și coridorul sufrageriei sunt bisericește îndunecate. Parcă au fost sfinți cu aureole pe acolo, acum posomorâți de fum și de funingini. Când pleacă la masă, bunicul își pune paltonul și căciulița. Bunica se acoperă cu șalul, iar nepotul aprinde lumânarea anume pregătită în antret, cu chibriturile alături, făcând lumină pentru pogorârea bunicilor. Bagă de seama, Alecule, să nu luneci, spune bunica. Prea o iei mata fuguța la vale. Nepotul, cu lumânarea îndreptată în urmă, vede cu aur zâmbetul bunicului și ridicarea lui din umeri, căci bunicul și la vale, tot ca brazii de pe munte vine, nins, iar bunica și la deal tot ca veverița vrea să fie. Merg, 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 treaptă cu treaptă, pas cu pas, au ajuns. Față în față, cu flacăra lumânării răsare, ca de os lepros, ușa tainiței din zid. Ce-o fi acolo? Ca și cum ai spune, cine o fi acolo? Bunicii îl ajung. Se dă deci la o parte, stingând lumânarea care fumegă, și intră în sufragerie după bunici. Dar secunda de întuneric în coridorul privit de ușa tainiței cu orbite negre, în coridorul care miroase a pândă de guzgan și a piatră sihastră,
deșteaptă în el vechimile copilăriei mici, de acolo unde încă n-au plecat balaurii, strigoii, zmeii, iadul, pârcolacii și vampirii. Zimț de spaimă i-ar atinge inima dacă îndată, cam pripit și cu un fior în spate, n-ar intra după bunici cu motanul, tu, satană, strecurat printre picioare, fără miau. Ce-o fi acolo? Camara bunicilor e sus. Beciul e tocmai la fundul grădinii. De afară se văd, la picioare, ferestrele sufrageriei scufundate în pământ, dar alt ochi de fereastră, deschizătură sau răsuflătoare nu s-arată. De 2 ori pe zi, la dejun și la masă, pâlpâie semne de întrebare, cu aur și cu fumegări de lumânare stinsă în sufletul nepotului. N-are să știe niciodată ce-i acolo, fiindcă cel și mai mic din el se teme și se roagă. Nu întreba, așa-i mai bine, altfel mă pierzi. L-a ascultat pe cel mai mic și n-a întrebat. Ce-o fi acolo? Acolo e clopotnița de sub pământ, în care numai amintirea va intra, sunând ultima spaimă a copilăriei, lângă bunicii ei, aduși cu umbrele de o flacără de lumânare dintre umbre.